dat tonul muzicii în cea de-a doua oră de matinal la Radio România Actualități 7:20, care a insuflat generației în blugi pasiunea pentru muzică și poezie, a scris și versurile celebrei melodii Trenul fără naș a trupei Iris. Poetul s-a stins din viață la 5 noiembrie 2010. Despre cine este vorba, așteptăm să ne scrieți pe WhatsApp la 07.